Moldova a înviat! Adevărat a înviat! Moldova a înviat! Adevărat a înviat! Moldova a înviat! Adevărat a înviat! România nu uită! Basarabia e a ta! Aceea sânge, aceea țară, români am fost cu toți odinioară. Aceea sânge, aceea țară, români am fost cu toți odinioară. Aceea sânge, aceea țară, români am fost și fără odinioară. Suntem uniți sub același tricolor, Basarabia, pământ românesc, așa-am intrat, așa-am să mor. Noi vrem doar ce este al nostru și pentru ce am luptat. Vrem înapoi pământul ce l-am apărat. Vor și ei la noi, vor și ei să fie bine. Hai să facem hora unirii, Basarabia, venim la tine. Avem același sânge, aceeași limbă, suntem români. Peste acest pământ, doar noi suntem stăpâni. Caută-te ca într-o oglindă și te privește de unde ești. Caută-te și încearcă să alegi patria din care ești. Eu sunt Sed din prima linie, pântesc din întuneric. Sunt principalii vinovați pentru ziua de 7 aprilie și pentru morții din 7 aprilie. Rușine! Rușine! Rușine să vorbim! Rușine! Rușine! Rușine să vorbim! Timp să petrecem 1918, undeva în Alba Iulia se uneau 3 țări române sub numele de România. În război au spus, pe aici nu se trece. Cine a trecut și a trecut doar rece. Ține capul sus chiar dacă sabia ți-l taie, pentru că în inimile noastre arde aceeași. Singura cale ca Moldova să fie EU e ca Moldova să fie România! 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 Basarabia să izgonim stăpânii, ne pornim spre Basarabia să eliberăm România. Albastru, galben, roșu, 3 culori și 2 steaguri. România și Moldova se unesc că nu sunt 2 neamuri. Albastru, galben, roșu, de la Nistru până la Timișoara. Toți suntem români, dar asta vrem să întregem țara. În membrii din Spania, vorbim la stăpânii. E timpul să aducem aminte celor care s-au cocoțat pe scaunul puterii după 7 aprilie, ce au vrut tinerii din Piața Marii Adunări Naționale. Au vrut deșteptare națională. E timpul să intonăm imnul Deșteaptă-te, române! Deșteaptă-te, române! România! Unie! România! Unie! România! Unie! Și voi, veniți cu noi! Și voi, veniți cu noi! Oricine vine ca prieten, e binevenit. Cine va ține seama de asta, bine. Cine nu, îl vom primi cu sabia. Jur! S-a produs tragedia, România a ales greșit, s-a despărțit de Basarabia. Și după vina de nord, căzind de acord cu Rusia, a început invazia. Ăștia mai avut ocazia să-și îndrepte greșeala. Ne-a lăsat în gheară suplitori, nu de nam. Boala nu cetinește, ci din contră, undeva a fost pintul. Credeați că pe toate le rezolvă timpul. Ei bine, nu le-a rezolvat și sunt din ce mai indignat. Într-un război, nu fugi, fă condamn decizia
Republica Democratică Moldovenească Basarabia, în votările ei dintre Prut, Nistru, Dunăre, Marea Neagră și vechile granițe cu Austria, ruptă de Rusia acum 100 și mai bine de ani, din trupul vechii Moldave, în puterea dreptului istoric și dreptului de neam pe baza principiului că noroadele singure să-și hotărască toată lumea înainte și pentru totdeauna se unește cu mama sa România. Trăiască unirea Basarabiei cu România, dar purul și totdeauna! Trăiască! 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 Toți cei care sunt de acord cu actul unirii pe 27 martie 2010 să ridice o mână sus. Deci pe a doua dacă trebuie. Și a doua mână sus. Și încă mâine! Și încă mâine! Marea Unire 2010! Unire! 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 Fraților, ceea ce am făcut noi astăzi se cheamă istorie și va rămâne istorie și nimeni nu-și va aduce aminte de această zi dacă fiecare dintre voi nu va lupta începând de astăzi cu toată ființa lui pentru îndeplinirea dreptății istorice. Învățătură, aici e Moldova, unii un român și un moldovan, cum e și vezi, cum așa vorbească. Aceeași țară, români a fost cu toată inimioară. Același sânge, aceeași țară, români a fost cu toată inimioară. Se urcă Basarabia pe cruce, Spune pentru ea să pregătesc, și primăvara jale mi-aduce, și plânge iarăși neamul românesc. Primăvara jale mi-aduce, și plânge iarăși neamul românesc. Cântă cucu, bată-l vina, de s-aude în Bucovina, măi, măi. Cântă cum îi spune Slova, să-l audă și Moldova, măi, măi. Cântă cucu legea sa, să-l audă Dobrogea, măi, măi. De la Dunăre la mare, cucui tot într-o cântare, măi, măi.
cu muntenii, îi răspund frumos oltenii, măi. În Muntenia cântă cucul, de răsună în vale nucul, măi. Cântă cucul cu tot satul, de răsună și Banatul, măi. Vino cu ce de aiurea, că-a înfrunzit pădurea, măi.